Prieteni, eu sunt Ami cu Messi și... Hai să fac intro-ul. Eu sunt Ami și astăzi jucăm un parcurs cu domnul Messi. 6-7. Ok. Nu uitați să dați un like, un subscribe, etc. Ok, acum nu mai știu cum îl cheamă pe ăsta, dar chiar știam. Ceva cu... Nu mai știu chiar mai. Ok. Ideea e că... să nu cadem. Ia asta e cam... Ok. Eu fac foarte repede parcursul. Eu te rog. Asta e. Cum ai ghicit tot? Că da, Canti, hai să ne gândim ce culoare are pielea lui. Alb. Ți-am să nu vorbe în fine. Na, că n-am nimic milele la... Lasă-l să vorbească. Că avea și culori. Bă, nu fi prost, pe bune, de nu ești prost. Să vezi tu. Un pic, așteaptă. Vrei să arăt lui mami cum ai jurat tu? Așteaptă-mă. Păi nu mai fi prost. De ce să te aștept mereu? Nu mai fi așa. Am căzut. What? Bine că ai căzut, că te aștept când câștigă și eu ca... Nu mai dau. Ei, du-te, Dacia, hai bă că te aștept. Ce-a făcut, mă, ce? Ok, Ce-a făcut? vină încoa, hai. Că mai e nebunit. Îi dau bloc, efectiv, nu mai suport. Ce-a dracu cu limba ta? Nu dar am tragi carnea după cine dai mine. Să-i dracu cu obraz tot de târătură. Dai mine. Ce pișul așa? Târătură. Mamă, deci te urăsc din tot sufletul, frate. De serios, dacă te mai așteptat, nu fi prost iar. Doamne, deci nu știu cum să opresc ce vorbesc proști ăștia doi aici. Spuneți în comentarii că nu-i mai suport. Nu știu. Da, eu încerc eu. Să opresc ce prostii mai zici și știe. Nebunii ăștia. Da, în fine. Așa. Am stat ori să fac vlog, ori să mă cer cu voi. Doi. Dar tu ești prost, pe bune, dacă tu ai mai așteptat. Poți să plângi cât vrei, că nu mă mai interesează. Deci, mamă, deci vă urăsc jocul. Și pe tine te urăsc, prostule, că tu m-ai făcut. Un prost mai mare ca tine nu am mai văzut. Sunt plină de râde. Deci, nu mai fac niciun vlog cu tine. Mai bine fac cu Ștefania, cu Gabriela, altceva. Dar nu cu tine, că ești prost. Mă rog și tu. Fă-i cu mine, fă-i cu mine, fă-i cu mine. Păi nu meriți, frate. Deci, da. Ok, deci vreau să-l sparg. Cel mai prost telefon. Cel mai prost joc, adică prost Roblox.
Nu mai du-te, Dacia, că nu mai vreau. Deci dacă acum eu dau telefon, dar uite și tu. Vreau să sparg telefonul ăsta, vă rog, ajutați-mă. Dau cu ciocanul, ce-i fac? Mamă, și eu. Dar oricum nu-l mai aștept. Că prea prost. Stai că am tactica. Hai pe măta, taci. Da, dacă te mai prinzi. Așa. Nu fi prost, frate. Ia și urmă. Du-te, tu. Ok. Deci, oficial, este 0. Băi, dacă mai zici acel cuvânt, acel cuvânt eu mor, îți dau kick. Mi-a dat unul. La măta. Unde să fiu? Gura, că nu vreau să ajung cu tine. Vreau decât pe mine să mă vadă lumea. Ok, terminăm cu nervii? Yes. Și nu mai vorbim cu el? Da. Ok. Nu. Da, faliment oficial. Deci de 6 minute, deci vlogul ăsta vă zic că fac orice, pun număr de telefon, pun orice, dar să se posteze. Am ajuns. Du-te, Dacia, cu ajutul tău. Te aștept să te prind atât, zic, du-te. Că-ți dau una. Și nu mai vorbi tu. Taci. Așteptam să nu fii chiar așa prost când fac cu tine ceva. Aha, mă vezi. Bine că mă vezi. Nu. Bă, frate! Eu mă duc. Hai, du-te! Nu mai pot eu de tine. Acum, la Stitch. Hai, du-te cu Stitch. Adică nu. Mamă, deci, prea creepy. Ai prea prost. Hai, du-te cu Stitch. Nu mai fi prost, taci. Prietena ta. Ce? Roxy? Da. Unde? Nu fi prost, dar. Ca ieși, nu știu ce. Deci mi-a dat timp pe jocul cuvintelor. Pare rău dacă te la acest vlog ăla. Intrarea mie nu-mi place jocul ăla. Adică nu că nu-mi place, dar nu-l înțeleg. Nu-l înțeleg dacă vrei să zici. Te rog. Că chiar nu știu. Ai vreau dacă facem... Bă, taci, să-ți dau una. Taci. What the fuck? Deci, vă zic eu de acum că dacă fac live-uri, nu fac cu el. Eu, stați un pic, că... Ce-i, mă? What the fuck? Ce ai zi? De ce plângi? Lasă-mă. Se-mi crește, what the fuck?
Chiar nu știu. Se vedea, dar nu știu de unde. De ce plângi, mama? De ce plângi? Zi-mi. Zi, de ce plângi? Oh, De ce? m-a dus sora Sorica și m-a dus degeaba că s-a dus să-mi cumpere mie carie. Să-mi cumpere o lecție de la un bunic, de la un vânător. Și când a venit el, eu pe casă, venit Dorea și m-a luat. M-a dus degeaba. What the fuck? Bă, și mie chiar îmi pare rău că s-a dus degeaba. Nu știu de cine era. Da. Și ea plânge acum. Ea plânge. Deci... De data asta o să fiu nebună și nu mai joc nimic. Gata, vorbesc, pa.